Haideți să vedem împreună ce opțiuni lipsesc acestui X5. Îl avem lângă mine pe colegul meu Vlad, care va vedea dacă eu știu toate opțiunile de pe această mașină. Are pachet M, Avem, da. are pachetul Shadow Line extins, Are. Driving Assistant Professional, Da. faruri laser, Evident. are jante pe 22, Da, și avem și etrieri roșii. cumva are și soft close, Are, da. avem poliță retractabilă automat, Da. dar cârlic de tractare avem, Avem. dar portbagaj full electric. Avem. Adică se închid ambele părți și sus și jos. Avem cup holdere cu încălzire și răcire, Avem. avem elemente Swarovski, Da. dar nu se numesc elemente Swarovski, se numesc elemente Clefted Clarity. Ok. Perne de aer avem, Da. dar sonorizare Bowers & Wilkins. Nu avem. Dar trapă panoramică cu Sky Lounge. Da. Avem head-up display, padele pe volan și scaune confort. Pe toate trei le avem. Avem perdeluțe, Avem. avem porturi de încărcare și suport de tabletă. Da. Sunt chiar aici. Avem încălzire în banchetă, Da. dar și climatizare pe 4 zone. Exact. Dar centuri cu inscripția M. Avem. Așadar, opțiunea care este lipsă pe acest X5 este sistemul audio Bowers & Wilkins, dar dacă voi găsiți o opțiune care nu este pe această mașină, lăsați în comentarii.